Salutare! Ascult Dublu Sens, un podcast realizat de Denis Priță și Adriel Răducan. Adriel, te-ai simțit vreodată comparat cu ceilalți sau te-ai comparat tu cu cei din jurul tău? Da, mi s-a întâmplat asta începând cu perioada copilăriei, când mergeam la școală și poate luam o anumită notă, care, na, știi, în România înseamnă mai mică de 10. Notele mici sunt în general foarte, foarte impactante în perioada respectivă și te gândești foarte serios ce faci când ajungi poate să spui acasă sau când profesoara ajunge să te compare cu altcineva. Și mi s-a întâmplat să mi se spune, da, uite, Ionel sau Mariana sau Alex sau știu eu cine, uite că a luat o notă mult mai bună decât tine. Cred că de atunci începe comparația, dar mi s-a întâmplat și recent pe rețelele de socializare, poate să privesc la anumite persoane și să am impresia că au o stare de bine. Nu fac asta des, dar în anumite situații, poate când sunt eu trist sau când lucrurile nu merg foarte bine la mine, ajung să îmi exacerbeze acea stare de rău, anumite poze, anumite lucruri pe care le văd și stau să mă gândesc foarte serios de ce acest mecanism viciat de a pune problema. Așa mi se pare și mie, că se creează până la urmă mediu propice comparației. Într-adevăr, am trecut și eu pe acolo, am fost întrebat ce notă ai luat și după aceea, dar Cutărescu cât a luat? Sau, într-adevăr, profesorii, în momentul în care cineva se descurca foarte bine, veneau și spuneau, uite, dacă ați munci mai mult, dacă ați investi mai mult timp, ați fi și voi așa. Dar de ce trebuie să fiu eu așa? Știi? De ce nu pot să fiu eu Denis, dar puțin mai exact. Bun exact. De ce trebuie să ordonat, fiu sau ca el? Și asta mi se pare până la urmă o abordare greșită a problemei și împinge până la urmă la comparație. Pentru că validarea mea vine de acolo. Are o sursă exterioară. Nu pornește din interiorul meu. Până la urmă, validarea sănătoasă. Pentru că e posibil ca ceilalți să mă aclame, e posibil ca ceilalți să mă placă. Însă, câtă vreme am parte de hrana asta, sunt în regulă, sunt bine. Sunt sățios, ego-ul meu o duce bine. Însă, vor fi oameni care nu vor fi de aceeași părere. Și în momentul acela ce voi face? Pe care dintre cei doi, de fapt cele două tabere, le mulțumești? Le mulțumesc, exact. Ne trezim după când ajungem adulți, că începem să ne comparăm la nivel de bogăție, de înțelepciune, de case, de... ar fi bine de fapt la nivel de înțelepciune, dar de multe ori se întâmplă la nivel de bogăție, putere, influență, faimă, nivel de fericire, că uite, poate eu sunt mai împlinit decât celălalt sau mai puțin împlinit. Și apar aici două extreme pe care vreau să le amintesc în mod special. Prima este să privești la celălalt și să ai un sentiment de superioritate, de tipul, hai să ne gândim la fariseu care privea la vameș și spunea, Doamne, îți mulțumesc că nu sunt ca acest vameș, că nu am asemenea păcate, îți mulțumesc cât de bine pot să fiu eu. Și apare cea mândrie, lasă că le au alții mult mai rele decât le am eu problemele și mult mai grave. Și nu în sens pozitiv, ci pur și simplu privind un pic de sus așa, o anumită condescendență. Pe de altă parte, există persoanele care privesc la oameni de succes, de calitate, la staruri și sunt demobilizați, sunt șocați, sunt puși la pământ. Eu niciodată nu voi putea să fiu așa. Ce puține talente am eu, ce lipsit de îndemânare sunt, ce slab. Și asta îi face să nu mai acționeze. Îi face să fie cât se poate de statici. De ce? Pentru că e teama aceea că eu niciodată nu o să mă ridic la nivelul la care ar trebui să fiu. Și e vorba de percepție, ce ar trebui să fiu. Și e o prăpastie foarte mare între ceea ce sunt în prezent și ceea ce eu cred că ar trebui să fiu. Cred că ne se întâmplă multora în momentul în care ne raportăm la anumite persoane care au un set de abilități care ne sunt superioare. Se produce această stare de neliniște, de invidie, de gelozie. Și ca să ne liniștim cumva, următorul pas este să privim la cei care ne sunt inferiori din punctul ăsta de vedere, așa cum spuneai și tu. Și până la urmă ajungi să te simți mai bine, spui, da, da, uite și ăsta, hai de capul lui. Și uiți până la urmă, știi? Adică e un factor care te liniștește. Exact.
te compari cu cei care sunt inferiori în anumite puncte de vedere. Asta e o chestiune placebo, care nu are de fapt niciun fel de ameliorare asupra problemei tale. Tu tot acela rămâi, doar că percepția se schimbă. Problema aici pe care eu o văd e aceeași cu cea ridicată de ucenici. Cine dintre noi va fi cel mai mare? Și Iisus le-a spus, dar nu e treaba voastră, adică ce vă interesează asta acum? Voi aveți fiecare un scop, aveți fiecare un traiect. Dacă ar fi avut ei maturitatea de mai târziu să-și dea seama că fiecare a avut scopul lui, că Dumnezeu a avut cu fiecare dintre ei o anumită direcție pe care o să o urmeze. Și mă gândesc că această comparație naște fie frustrare, fie mândrie, îngânfare. Și oricare dintre cele două sunt perdante. Și am observat un aspect, și anume că sunt foarte multe persoane care în momentul în care observă că cei din jurul lor se îndreaptă către succes sau au avut succes în anumite domenii, încearcă să minimizeze, până la urmă, abilitățile și investiția care i-a condus pe oamenii aceia acolo, până la urmă să arunce cu noroi, știi? Ca să se simtă ei mai bine. Pentru că altfel n-ai avea de ce să faci asta. Și cred că noi nu știm cum să ne apreciem adversarii sau dușmanii, inamicii. Nu, pentru că în momentul în care eu apreciez, mie automat îmi scade valoarea, da, în percepția mea. Percepția mea îi spune celuilalt, îmi ești superior. Da. Asta îți transmite până la urmă, știi? Dar cum să apreciez eu pe cineva că îmi scade mie valoarea? Dar în realitate știi ce se întâmplă? Dacă discutăm sincer, îți crește valoarea. Pentru că un om care apreciază este întotdeauna, nu într-un mod urât, dar este superior. Pentru că dacă tu ai fi un om care nu înțelege valoarea și calitatea unui lucru pe care celălalt îl face, nu ai putea să apreciezi. În momentul în care tu spui bravo, ești bun, tu practic te situezi într-o postură în care îl ajuți pe celălalt să crească. Nu neapărat că ești mentor, dar ești o persoană de ajutor, de sprijin. Nu o persoană... Nu, deci e foarte clar. Ranchiuna, mândria și resentimentele sunt apanajul sau intră în apanajul omului slab, nu al omului puternic. Niciodată. Și mai cred că asta îl responsabilizează și pe celălalt. Când cineva vine la el și îi spune, uite, felicitări. Asta până la urmă pune presiune pe umerii omului respectiv și mintea lui ar trebui să se desfășoare următorul proces, să spună, eu sunt un exemplu. N-ar trebui până la urmă să tratez ca pe nimic vulnerabilitatea omului ăstuia. Corect. Eu până la urmă constitui un model și trebuie să am grijă până la urmă la felul în care mă comport, să nu disprețuiesc, pentru că omul ăsta poate crește. Și eu, dacă observ care potențial, să-l ajut. Pentru că noi nu transmitem până la urmă abilitățile noastre și celor din jurul nostru. Adică ne place să fim aclamați, ne place să fim recunoscuți într-un anumit domeniu ca fiind cei mai buni. Însă la rândul nostru nu transmitem până la urmă informația mai departe și mă duce cu gândul la domeniul medical. Sunt foarte multe cazuri în care medici renumiți, celebri, nu vor să dea mai departe informația și setul de cunoștințe și abilități pe care le au. Din frică. Din frică, exact. Sunt o grămadă de rezidenți pe chirurgie care spun pur și simplu nu vrea să ne învețe nimic. Pentru în teama asta de nu-i se periclita din faimă, din notorietate, știi? Ne ia, nu știu, mi-a operațiile, exact, mi-a exact. Pacienții, mi-a faima. Știi, cred că această comparație e utilă doar atunci când se face cu sinele. Cel de ieri, comparativ cu cel de astăzi, și asta mi-arată și pe cel din viitor. E singura comparație utilă și sănătoasă. Și desigur, noi fiind creștini, gândim că singurul cu care ar trebui să ne comparăm este Iisus Hristos și viața pe care El a trăit-o pe pământ. De asta, comparația nu ne ajută nici la modestie, nici la smerenie, nici la a căpăta o imagine de sine adecvată. Mă refer la comparația cu cei din jurul nostru. Dumnezeu nu ne-a pus să trăim pe acest pământ ca să ne comparăm cu X sau Y și să vedem ce talente avem noi și ce talente are altcineva. Suntem aici ca ființe unice și așa cum spunea cineva, o floare atunci când înflorește, ea nu se întreabă oare ce fac celelalte flori,
sau unde au ajuns în procesul acesta. Ea pur și simplu înflorește. Și asta duce la căderea lui Lucifer, pentru că, după cum ne spune și Biblia, era cel mai apreciat dintre îngeri. Era rangul în poziția cea mai înaltă. Numărul 1. Însă pentru el n-a fost de ajuns asta. A început să se compare cu Dumnezeirea și dorea să fie ca ei. Deci putem observa, până la urmă, cât de nocivă poate să fie comparația. Și felul în care, până la urmă, cel rău, Satana, caută, prin modalitatea asta, să ne facă nefericiți. Da, și mai mult decât atât, este gata, din orgoliu, să compare foarte mult ceea ce era el sau ceea ce este el cu persoana Domnului Iisus sau cu Dumnezeirea în general și să spună, eu de ce nu am drept să fiu în ceruri un conducător? Eu de ce nu am drept să fac parte dintr-o suită privilegiată? Pentru că eu sunt mai deștept decât ceilalți îngeri. Poate pentru mulți ideea asta pare de supranatural, pare ciudată. Misticism, o zonă obscură. Însă, Biblia ne vorbește despre o lume nevăzută. Ne vorbește despre ceea ce se întâmplă în spatele empiricului, și anume despre zona metafizică. Că alegi sau nu să crezi în asta, e partea a doua. Noi considerăm că, dincolo de ceea ce se vede, există un război nevăzut. Și în acest context aș vrea să aduc în discuție pilda talanților, pe care o spune Iisus la un moment dat în Evanghelie. Un stăpân pleacă departe, rămân câțiva slujitori acasă și dă fiecăruia dintre ei o parte din averea pe care el o agonisise. 10 talanți cuiva, 5 al cuiva, 2 unuia și mai rămas unul singur care a primit un singur talent. El le-a spus să îi înmulțească. Fiecare dintre ei i-a dus la schimbători, i-a înmulțit și când a venit stăpânul, i-au mai arătat încă jumătate față de suma pe care o primiseră. Unii au dublat, alții au adăugat doar o parte, însă ultimul dintre ei, ce a zis, am un singur talent, să nu-l pierd și pe ăsta. Mă duc, îl îngrop undeva și când vine stăpânul, îl iau de acolo, îl arăt și spun, știu că ai fost aspru cu noi, mi-era teamă să nu-l pierd și pe ăsta și atunci am zis să-ți dau înapoi partea ta de avere, dar cu nimic în plus sau în minus. Ori, ce interesant e felul în care îi răspunde stăpânul. Rob leneș, n-ai fost în stare și n-ai vrut să faci mai mult. De ce? Pentru că în momentul în care eu privesc la talentul meu, pentru că de fapt aici e metafora, și spun, nu e cine știe ce. A, păi alții au 10, eu am 1. Da, dar poate ești Andreea Bocelli și ai un singur talent, cânti. Ești orb din naștere, dar cânti. Și ai un talent atât de puternic și atât de mare încât poți să zgudui o lume întreagă. Dar, pentru că tu te compari cu X sau cu Y care pare mult mai bun și talentat și mai capabil decât ești tu, ești demobilizat, ești pus la pământ și preferi să stai toată ziua în pat, să-ți plângi de milă, să te lamentezi, în loc să te ridici și să faci treabă, să te mobilizezi, să spui eu pot. Pot pentru că Dumnezeu m-a înzestrat cu una, o singură calitate, dar pe care o pot pune la dispoziția lui și pot scoate ceva extraordinar pentru oamenii din jurul meu, pentru societatea în care mă găsesc și, desigur, implicit și pentru mine. Și uite, sunt o grămadă de persoane care sunt limitate din punct de vedere fizic, ca urmare a diferitelor dizabilități. Și cu toate astea, așa cum spuneai și tu, n-au ales să-și plângă de milă sau să se compare cu ceilalți și să zică, da, dar eu n-am un picior sau n-am o mână sau nu mă pot mișca. Sunt persoane paralizate care pur și simplu pictează cu gura. Adică țin pensula între dinți și pictează. Persoane care nu pot să-și folosească mâinile și au scris cărți folosindu-și degete de la picioare. Să dai seama, noi vorbim despre asta, dar cred că nici măcar nu realizăm impactul. Și oamenii ăștia stau să fie nefericiți și să zică, da, dar uite, sunt o grămadă de oameni care au două mâini, știi? Nu, pur și simplu oamenii ăștia decid să facă ceva, să acționeze, să-și depășească condiția. Și nu sunt nefericiți, nu se compară cu ceilalți. Adică îi spun, bun, ăsta sunt eu. Hai să văd ce pot face de aici. Exact. Care-i drumul? Nu sunt supărați pe ceilalți care n-au dizabilitățile de care ei suferă. Nu sunt invidioși pe ceilalți. Automat s-ar bucura
E de la sine înțeles. Noi suntem distrași de comparațiile pe care le facem între noi și ceilalți, în loc să fim captivați de scopul nostru. On purpose. Ai un scop, ai o direcție, ceva intenționat spre care mergi și spre care te îndrepți cu toată puterea. Uh-huh. On purpose. Asta este de fapt motorul unei vieți fericite și împlinite. Să ai un scop, să ai o direcție. De fiecare dată treci printr-o perioadă grea, ai un scop, ai o direcție, ai alternative. Nu te baza doar pe un singur lucru, ci mergi în mai multe direcții. Încearcă să te implici în cât mai multe proiecte de voluntariat. Încearcă să te descoperi pe tine. Citește cât mai mult. Ascultă muzică de calitate. Fă sport. Dormi suficient. Iubește-ți familia. Cultivă relații de calitate. Ești într-un cerc nociv. Ești de acolo. Ori, despre fiecare din lucrurile pe care eu le-am amintit acum, noi discutăm în episoadele din podcast. Dar, în realitate, tema aceasta a comparației este extrem, extrem de importantă. Ne comparăm și ne moare sentimentul acela de bucurie. Sau, în același timp, se naște un sentiment de îngânfare și de infatuare exagerată. Aș vrea să discutăm un pic și despre antidot. Ce am putea face când ajungem într-una dintre cele două extreme? Pe de-o parte, când privesc la ceilalți și mă consider superior. Păi unde sunt eu și unde au ajuns amărâții ăștia? Păi eu nu mă cobor la nivelul lor, eu sunt departe. Uite, legat de ce spuneai tu mai devreme, cred că trăim foarte mult viața ca pe o competiție. Și momentul în care ne raportăm așa la lucruri, ne bucurăm mai puțin de tot ceea ce se întâmplă în jurul nostru. Observ asta în cadrul restrâns al echipelor noastre de fotbal. Pentru că ne întâlnim sâmbătă seara, trebuie să recunosc că era o perioadă acum ceva timp în care pur și simplu atmosfera era mult mai relaxată, pentru că mergeam acolo doar ca să ne simțim bine. Nu era o competiție acută. Exact, cineva greșea, nu era nicio problemă, se trecea peste. Însă, pe măsură ce timpul a trecut, au început să apară disensiuni. Pretenții. Exact, au început să apară pretenții. Și în loc să te simți bine, se creează o atmosferă de disconfort, o atmosferă tensionată. Iar în ceea ce privește antidotul, momentul în care eu mă consider superior celorlalți, cred că ține foarte mult de a te împăca cu tine însuți. Eu vreau să par superior celorlalți pentru că știu, sau mai bine zis, am îndoiala în interiorul meu că nu sunt ceea ce vreau să par, știi? E doar o imagine. Adică eu îmi construiesc imaginea pe defectele celorlalți. Calitățile mele pe defectele celorlalți. Corect. Uh-huh. Și în momentul ăsta nu-mi pot hrăni această nevoie, până la urmă acută, de încredere în mine. Pentru că e posibil să o primesc o perioadă și chiar dacă o voi primi întotdeauna, voi dori mai mult și mai mult și mai mult, pentru că până la urmă tratăm cauza, nu efectul. Și apare acea frustrare continuă pe care, în loc să o vindec, aleg să, nu știu, refulez în felul ăsta, să neg, exact. Să folosesc acest mecanism de apărare care ce presupune, în fapt? Aruncarea reflectorului de la mine la colegul meu, prietenul sau dușmanul. Pe de altă parte, există și posibilitatea în care privesc la cineva și sunt efectiv demobilizat. Invidios, gelos, mi se pare că nu o să ajung niciodată la nivelul respectiv. Am gândit și eu la podcastul pe care noi îl facem când urmăream alte emisiuni de succes. Păi noi nu o să ajungem niciodată acolo. Cine te ascultă pe tine? Ce relevanță ai în lumea asta? Și ce poți să aduci nou? Până la urmă, de ce ar trebui să fii neapărat în top? Și ce înseamnă cu adevărat să câștigi împlinire? Pentru mine împlinirea înseamnă și un singur om care poate conștientizează ceva sau pur și simplu își ridică o întrebare. Nu e vorba de mai mult decât atât. Important este ce așteptări ai. Și pentru mine un antidot în ceea ce privește această comparație cu consecință, frustrare și neplăcere
este să-mi pun niște întrebări foarte concrete. 3 filtre. Ce anume mă deranjează? La mine, la ceilalți, ce anume mă deranjează de fapt? Care-i rădăcina? Care-i cauza? Că vorbeai tu mai devreme. Este ceva ce pot îndrepta eu? Stă în puterile mele? Și al treilea, sunt dispus sincer să remediez problema? Să remediez lucrurile din viața mea? Dacă sunt dispus, atunci nu rămâne decât acțiunea. Să mă pun în mișcare și dinamica să rezolve problema în timp. Legat de rețelele de socializare, faptul că nu le mai dețin, că nu mai am niciun cont de Instagram sau de Facebook, m-a ajutat foarte mult în privința asta. Pentru că inevitabil ajungeam să fiu nefericit, poate, în momentul în care vedeam o persoană care era într-o călătorie de vis sau care își cumpărase o mașină nouă, un ceas nou și așa mai departe. Și în momentul în care am renunțat, n-am avut cu cine să mă mai compar. Se mai poate întâmpla ca momentul în care noi ne comparăm cu grupul nostru restrâns de prieteni, să avem impresia că suntem superiori într-un anumit domeniu. Nu știu. Dau un exemplu. Sunt bun la alergat, știi? Sunt cei mai buni dintre cei cu care mă înconjur din grupul meu de prieteni. Și mă duc și particip la o competiție. Și îmi dau seama de fapt că oamenii de acolo sunt mult mai bine pregătiți decât mine. Adică ține foarte mult de cei cu care ne comparăm. Și de asta comparația în sine este dăunătoare nouă. Exact cum spuneai, sunt convins că această problemă rămâne una de nivel personal. Eu, cu mine, și desigur, în creștinism sau în viziunea creștinului asupra vieții, eu cu Dumnezeu. Mi-a plăcut mult un paragraf din cartea lui Jordan Peterson, Cele 12 reguli de viață, care spune așa: nu ai motive să fii frustrat, întrucât ai învățat să țintești la lucrurile accesibile și să fii răbdător. Descoperi cine ești, ce vrei și ce ești dispus să faci. Descoperi că soluțiile problemelor tale specifice trebuie croite pentru persoana ta și numai pentru ea. Și pentru că ai atâtea de făcut, nu te mai preocupă acțiunile celorlalți. Fii prezent, dar urmărește scopul cel nobil. Compară-te cu cine erai tu ieri, nu cu cine este altcineva astăzi. Mulțumim că ai ascultat podcastul Dublu Sens, iar dacă ți-a plăcut, împărtășește prietenilor tăi. Ne poți asculta pe YouTube, Spotify, Apple Podcast sau pe orice platformă de streaming folosești. De asemenea, pentru mai multe detalii, urmărește-ne pe pagina noastră de Facebook și Instagram Dublu Sens. Până data viitoare, trăiește cu sens!